Vă salut și mă bucur că vreți să auziți o nouă întrebare, dar întâi, așa cum facem de obicei, să revedem întrebarea la care trebuie să dau răspunsul azi. Găsiți un număr scris cu 10 cifre, deci un număr a cărui reprezentare scrisă are 10 cifre, în care prima cifră, deci cea din stânga, ne arată numărul cifrelor de 0 din număr, a doua cifră ne arată numărul cifrelor de 1, a treia cifră ne arată numărul cifrelor de 2 și așa mai departe, astfel încât a 10-a cifră ne arată numărul cifrelor de 9 din acest număr. Și întrebările sunt: prima, există un astfel de număr și dacă da, care este el? Și a doua, există un singur astfel de număr sau sunt mai multe? Deși n-am precizat în întrebare, am subînțeles că vorbim despre un număr scris în baza 10 și mă bucur că așa a și fost înțeleasă întrebarea. Dar sunt de asemenea convins că profesorii de matematică, cei care urmăresc materialele mele, evident, mi-au reproșat această omisiune. Toți suntem critici când vine vorba de domeniul la care ne pricepem și foarte bine că e așa. Din păcate, unii sunt critici și când e vorba despre lucruri la care nu se pricep deloc și asta nu mai e bine, dar asta e altă problemă. Revenind, nu există știință sau matematică fără rigurozitate, așa că îmi cer scuze că n-am precizat baza de numerație. Găsirea numărului se face mai ușor dacă observăm un lucru. Pentru că fiecare cifră ne arată numărul unor cifre din număr, suma numerelor reprezentate de cifre trebuie să fie egală cu numărul cifrelor, adică în cazul nostru 10. Deci dacă adunăm numerele pe care le reprezintă cifrele, trebuie să obținem 10. Să revenim la întrebări. Prima. Există un număr în baza 10 care se autodescrie în felul în care am spus în întrebare. Și el este, cel pe care îl vedeți aici, 6.210.000.000. Puteți verifica împreună cu mine că acest număr satisface cerința pe care am impus-o. Să vedem. Prima cifră este 6 și, într-adevăr, numărul are 6 cifre 0. A doua cifră este 2 și numărul are 2 cifre 1. A treia cifră este 1, deoarece numărul are o singură cifră 2. În fine, ultima cifră diferită de 0 este cifra 7-a și este cifra 1, pentru că avem o cifră 6 în numărul nostru. Iar cele 6 cifre 0 ne arată că nu avem în scrierea numărului nostru cifrele 3, 4, 5, 7, 8 și 9. Mai puteți verifica și ceea ce v-am spus în legătură cu suma numerelor pe care le reprezintă cifrele din număr, și anume 6 plus 2 plus 1 plus 1 este egal cu 10, deoarece numărul nostru se scrie cu 10 cifre. Răspunsul la a doua întrebare este că, după câte știu și eu și cei care au trimis răspunsuri corecte, există un singur astfel de număr în baza 10. Nu cunosc o demonstrație pentru asta, îi las pe profesorii de matematică să se distreze căutând-o, dar mi-ar plăcea să o văd. Am primit în schimb un material foarte interesant de la domnul Dumitru Antonie, o generalizare pentru numerele autodescriptive și câteva lucruri despre un alt tip de numere, numite numere autobiografice. Voi afișa în continuare materialul pentru ca cei interesați să-l poată citi. Că din când în când vă prezint și întrebări care n-au legătură cu fizica sau cu știința în general, așa este și întrebarea de azi. Să vedem. 6 plicuri conțin bani.
în două dintre ele se găsesc câte 100 de lei. În două câte 200 de lei și în două câte 300 de lei. Cineva plasează aceste 6 plicuri, câte 2, în 3 cutii de carton. Să le spunem cutia A, cutia B, respectiv cutia C. Și aceeași persoană scrie pe fiecare cutie o afirmație, având grijă ca numai una din cele 3 să fie adevărată. Afirmațiile sunt următoarele. Pe cutia A scrie: plicurile care conțin câte 100 de lei se găsesc în cutiile A și C. Pe cutia B scrie: plicurile care conțin câte 300 de lei se găsesc în cutiile A și B. Iar pe cutia C scrie: plicurile care conțin câte 200 de lei se găsesc în cutiile B și C. Apoi sunteți invitați în camera în care se găsesc cele 3 cutii și vi se spune că în cutia pe care este scrisă afirmația adevărată se găsesc mai mulți bani decât în fiecare din celelalte 2 cutii. Și de asemenea, vi se mai spune că dacă știți care este acea cutie, ca premiu puteți să păstrați banii din ea. Pe care cutie o deschideți și câți bani câștigați? Mulțumesc pentru atenție și succes în găsirea răspunsului pe săptămâna viitoare!